Ești producător sau furnizor de materiale de construcții? Vrei să cumperi materiale de construcții sau pur și simplu vrei să consulți piața în domeniu? Te-ai săturat de intermediari și să cauți în prea multe părți? eConstrucții.ro este perfect pentru a găsi totul în construcții, atât pentru persoane juridice cât și pentru persoane fizice. eConstrucții este platforma online creată special ca să te ajute. Tot ceea ce trebuie să faci este să îți creezi un cont și să începi să adaugi anunțuri. Te punem în contact direct, fie că ești client, companie sau meseriaș. Iar, pentru că știm că timpul este important, la noi găsești totul în același loc. eConstrucții este locul ideal pentru a închiria, vinde sau a cumpăra utilaje, echipamente sau autovehicule. Fie că dorești să transporti sau cauți societăți care să transporte, prestezi servicii sau cauți prestatori de servicii, execuți lucrări sau dorești să găsești executanți, eConstrucții îți vine în ajutor. Pune stop bătăilor de cap. Intră acum pe eConstrucții.ro. Puteți avea deplină încredere că eConstrucții.ro este locul unde cuvântul este mai puternic decât orice contract.